Salutare, dragi prieteni! Din păcate, astăzi nu venim cu vești bune, venim cu vești proaste. Rușii au bombardat masiv Kievul, sunt foarte multe victime, morți și răniți, 15 morți, 124 de răniți până la această oră. Și, așa cum vom vedea în materialul de astăzi, Donald Trump, la câteva ore după acest act criminal, în continuare a genocidului rusesc asupra Ucrainei, Donald Krasnov Trump nu știa despre ce e vorba, ba mai mult, a și părăsit summitul G7 înainte de a se întâlni pe 17 astăzi cu Zelensky, cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Așa că materialul de astăzi nu știu dacă o să fie pe placul multora și nu este nici măcar pe placul meu, dar ăsta este adevărul. Din păcate, Statele Unite ale Americii nu doar cântă în struna Rusiei, ci și legitimează aceste atacuri rusești prin, veți vedea în materialul de astăzi că discutăm despre faptul că grupul de lucru creat de către Donald Trump, care trebuia să dezvolte strategii pentru a pune presiune asupra Rusiei, a fost închis. Încă 5 cadavre au fost găsite sub dărâmăturile unei case din Kiev, așa cum vă ziceam, morți, răniți, foarte mulți în ultimele 24 de ore în Ucraina. Cadavrele a 5 persoane au fost scoase de sub dărâmăturile unei case din Kiev. Probabil o familie, pentru că salvatorii au recuperat cadavrele a 5 victime din dărâmăturile unei case distruse de către o rachetă rusească în districtul Solomensky din Kiev, dar încă nu se știe cu siguranță dacă numărul total al victimelor acestui atac a crescut sau nu. Șeful regiunii Kiev, regional, Timur Tachenko, pe Telegram spune: sunt la locul atacului din districtul Solomensky. Operațiunea de salvare este în desfășurare aici. Cadavrele a 2 locuitori morți din Kiev au fost scoase de sub dărâmături. Căutările sunt în curs de desfășurare, s-ar putea să mai fie oameni sub dărâmături. După 40 de minute, el a raportat că cadavrele a 5 persoane decedate au fost recuperate, fără a specifica dacă vorbea despre alte 5 victime sau despre un număr total, incluzându-i pe cei 2 morți care fuseseră scoși de sub dărâmături anterior. Svetlana Vodolanga, purtătoare de cuvânt a Serviciului de Urgență de Stat ucrainean, care se afla și ea la fața locului, a declarat pentru Ukrainska Pravda, adevărul ucrainean, că în total salvatorii au scos de sub dărâmături 5 persoane decedate. Când a fost întrebată dacă acest lucru înseamnă că numărul victimelor a crescut cu 5 persoane, ea a explicat că nu se poate considera acest lucru. Într-adevăr, inițial am avut 14 morți, 13 cadavre și o persoană a murit la spital, dar trebuie să ținem cont de faptul că salvatorii nu au scos toate cadavrele întregi, iar în unele locuri au scos fragmente, părți dintr-o mână și alte asemenea. Identificarea este în curs de desfășurare. Iată cum trăiesc ucrainenii și în acest timp grupul de lucru al lui Trump, care trebuia să dezvolte strategii pentru a pune presiune asupra Rusiei, a fost închis. Administrația președintelui Trump a închis recent un grup de lucru interinstituțional care trebuia să dezvolte strategii pentru a face presiune asupra Rusiei în vederea accelerării negocierilor de pace cu Ucraina. Grupul operativ a fost creat în primăvară, dar a început să-și piardă din avânt în luna mai, pe măsură ce membrii și-au dat seama că Trump nu era interesat să adopte o poziție mai dură față de Moscova, potrivit a 3 oficiali americani intervievați de agenție. Reuters subliniază că, în ciuda promisiunii sale de campanie de a pune capăt războiului din Ucraina în prima zi a președinției sale, Trump devine din ce în ce mai frustrat de lipsa rezultatelor. El a început să spună că Statele Unite ar putea abandona complet rolul lor de mediator în rezolvarea războiului. Un laș.
acest Donald Trump. La Kiev, 14 morți, de fapt, așa cum zic cei de la, așa cum vedem aici în această imagine, sunt de fapt 15 morți până în acest moment. Apar noi informații pe Kyiv Independent, da? 15 persoane ucise și rănite cel puțin 124. Așa că vom lăsa acest material deoparte și îl vom lua pe acesta pentru că cred că este mai actual. Cel puțin 15 persoane au fost ucise și alte 124 rănite în urma unui atac masiv cu rachete și drone rusești asupra Kievului în noaptea de 17 iunie. Atacul, care a durat aproape 9 ore, a constat în lansarea unui număr mare de drone de atac kamikaze, precum și a unor rachete de croazieră și balistice asupra capitalei Kiev. Jurnaliștii de la Kyiv Independent, aflați la fața locului, au relatat despre sunetele dronelor, rachetelor și multiplelor runde de explozii pe parcursul nopții. Forțele aeriene ucrainene au confirmat că Rusia a lansat peste noapte 472 de arme aeriene, inclusiv 280 de drone de atac de tip Shahed. Mă rog, sunt Geran, sunt fabricate deja în Tatarstan, în Alabuga, și 2 rachete balistice Kinjal. Atacul a vizat în principal Kievul. Forțele de apărare aeriană ale Ucrainei au distrus, se pare, 428 de ținte aeriene, inclusiv 239 de drone Shahed și 15 rachete de croazieră de tip KH-101. Apărarea antiaeriană a interceptat de asemenea o rachetă Kinjal, în timp ce o alta a fost pierdută, se pare, de pe urmărirea radarului. 15 persoane au fost ucise și cel puțin 124 de persoane au fost rănite, conform ultimelor rapoarte. Zelensky a numit atacul unul dintre cele mai oribile atacuri asupra Kievului, afirmând că peste 440 de drone și 32 de rachete au fost lansate peste noapte în Ucraina. Astfel de atacuri sunt terorism pur, a spus acesta într-o declarație pe rețelele de socializare, și întreaga lume, SUA și Europa, trebuie să răspundă în sfârșit la astfel de lucruri, așa cum societățile civilizate răspund teroriștilor. Și vedeți în aceste imagini suferința oamenilor și, din păcate, vedem că Donald Krasnov, Trump, se comportă din ce în ce mai groaznic. Trecem la ziua 1210 a războiului din Ucraina. Rușii au avut în ultimele 24 de ore următoarele pierderi pe front: 1060 de militari, un tank, 3 vehicule blindate de luptă, 20 de piese de artilerie, un lansator de rachete și lista pierderilor rusești o vedeți în această imagine. Vreau să vă mai arăt încă o informație, pentru că despre asta n-am discutat, doar am spus niște lucruri la început în introducere. Trump părăsește summitul G7 de vreme înainte de întâlnirea așteptată cu Zelensky din 17 iunie. Și îl vedem pe Donald Trump, care, iată, pleacă ca un laș, părăsind summitul liderilor G7 în seara zilei de 16 iunie, înainte de o întâlnire importantă cu președintele Zelensky, care a avut loc pe 17 iunie. Secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Leavitt, a declarat că plecarea are loc în contextul în care Trump urmează să se ocupe de chestiuni importante. Din cauza a ceea ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, Trump va pleca în seara asta după cina cu șefii de stat, a scris Leavitt pe această rețea X. Și încă o veste tulburătoare pe care vreau să vă dau. Astăzi ne ocupăm de vești mai proaste. Nici n-am vrut să fac materialul de astăzi, vă spun sincer. La câteva ore după atacul mortal
criminal rusesc asupra Kievului, Trump nu știa nici măcar ce se întâmplase. Întrebat despre atac de către reporteri pe 17 iunie, președintele american Donald Trump nu știa de atacul mortal criminal cu drone și rachete rusești asupra Kievului, soldat cu cel puțin 15 morți și 120 de răniți. La bordul aeronavei Air Force One, în timp ce zbura înapoi din Canada, Trump a fost întrebat despre atac de către un reporter. Un ceas din avion arată că era cel puțin orele 1:30 dimineața, ora Washingtonului, 8:30 dimineața, ora Kievului, la 2 ore și jumătate după încheierea atacului de 9 ore și după ce rapoartele despre victime fuseseră deja făcute publice. Și acum trecem la hărțile Deep State pentru a vedea dacă ceva important s-a întâmplat pe front. Vedem că în partea de sud nu au existat avansuri rusești în ultimele 24 de ore. Vedem doar în această zonă, la sud de Pokrovsk, că rușii au reușit să pătrundă în această zonă și vedem că începând cu data de 13 până în 16, rușii au făcut niște capuri de pod în această zonă și se apropie de Zaporojijie. Este o localitate, aici vorbim despre aproximativ, hai să spunem, cu indulgență 1 km pătrat, deci un avans minuscul, și au intrat în localitatea Comar, așa cum se vede în partea de nord-est a localității. Aici vorbim de asemenea despre o suprafață minusculă de aproximativ 1,5 km și au ocupat întreaga Fedorivka. De asemenea, o zonă destul de mică, de aproximativ jumătate de kilometru pătrat, poate chiar mai puțin. Deci rușii au reușit să avanseze, dar ceea ce este îngrijorător este faptul că au această pătrundere. Dacă reușesc să împingă și la Troitske, atunci ucrainenii vor trebui să se retragă din această zonă și este o zonă destul de însemnată la sud de Pokrovsk, așa cum se poate observa. De asemenea, rușii au reușit să străpungă în jur de 3 km, să ocupe 3 km pătrați în Hrodivka, la nord-est de Pokrovsk. Ceasul iar, așa cum arată în continuare, este stabil. De asemenea, dacă mergem mai la nord spre zona Kupianskului, așa cum se poate vedea, nu au existat avansuri nici în Vovceansk. Și în zona Sumă, da, iată, apar niște modificări. Din păcate, rușii au reluat avansul la nord de Sumă și au ocupat această localitate Iabluniv, care o vedeți hașurată, nu în totalitate, dar au intrat deja în localitate și au ocupat aproximativ 3-4 km pătrați în estimarea mea. Ucrainenii în continuare dețin aceste două zone la Tetkino în această direcție și în zona Kurskului, da, vedem aceste două zone. Întregul avans rusesc estimat în ultimele 24 de ore este de 15, maxim 20 de km pătrați. Evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 16 iunie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Ucraina și Rusia au efectuat un schimb care a inclus cadavrele soldaților uciși în luptă pe 16 iunie, în conformitate cu acordurile încheiate în timpul discuțiilor de la Istanbul pe 2 aprilie. Consumul de către Rusia al rezervelor de tancuri din epoca sovietică pare să încetinească, posibil din cauza tranziției tot mai mare a Rusiei către utilizarea motocicletelor și a vehiculelor de teren, ATV-uri, pe câmpul de luptă. Rusia continuă să stabilească condiții care să reprezinte o amenințare strategică pe termen lung pentru Statele Unite și aliații săi occidentali, chiar și după încheierea războiului Rusiei din Ucraina. Și avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 17
la data de 16 iunie, pentru că sunt din urmă cu o zi. Analiștii fac analiza în Statele Unite ale Americii, pentru că Institutul pentru Studiul Războiului este un think tank american, care include foarte mulți analiști militari, cât și de strategie militară. Și avem aici harta Luganskului, Svatove Kremina, Donetsk, Chasov Yar, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaiopole, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi cu îndemnul, cu rugămintea dacă ați găsit informații utile, chiar dacă sunt vești triste în materialul de astăzi, să distribuiți videoclipul pentru a ajunge la cât mai multă lume, ca lumea să vadă cu ce se ocupă Rusia și un gând de tristețe se îndreaptă un moment de reculegere către victimele atentatelor teroriste ale Rusiei din această noapte.